Mulțumim foarte mult, doamnelor și domnilor, au fost pe scenă nemuritori. Haideți să aplaudăm încă o dată, au venit aici ca să ne aducă zâmbetul pe buze. Iar acum, doamnelor și domnilor, după cum vedeți pe scenă, a rămas ansamblul Ciopănașul, coordonat de doamna Cecilia Petrescu. Avem un invitat special al acestui ansamblu, Ciopănașul, și acesta este unul dintre cei mai cunoscuți tineri soliști ai noștri, ai Buzăului. Îl știți foarte bine și vreau să-l aplaudați. Alexandru Petcu! Avem deosebită plăcere, ansamblul Ciobănașul al Școlii Beșlii, am avut puterea să-l invităm pe Alexandru Petcu, unul dintre cei mai buni cântăreți copii. Alexandru, bine ai venit la mulțumesc noi! Mulțumesc frumos pentru prezentare! A stat și ploaia! A stat foarte bine că a stat. Mă bucur că sunt din nou aici alături de dumneavoastră. Sper să ne vedem și la anul. Mă bucur să fiu alături de acest ansamblu minunat, ansamblu Ciobănașul. Vă rog frumos să-i aplaudați pentru că sunt niște copii muncitori, foarte harnici și alături de care în 2004, dacă mi-aduc bine aminte, am participat prima oară aici pe platou Melodic la prima mea emisiune de folclor, la postul național TVR2, unde am avut foarte mari emoții, dar am reușit cu ajutorul acestor copii să mă lansez în lumea folclorului. Și mulțumesc și doamnei Cecilia Petrescu pentru multe cântece pe care mi le-a dăruit. Vreau să aplaudați și pe dânsa și o să vă cânt și eu câteva melodii. Dați drumul! Mulțumesc!